Salut! Numele meu este Game Draper și ăsta este primul meu videoclip. Astăzi ne vom juca in-game și nu uitați să dați like și subscribe. Dacă dați like și subscribe, vă mulțumesc foarte mult. Așa că, hai ca să începem nebunia. Bun, deci mergem aici. Păi le așteptăm 2 minute, dar nu mai contează, eu am răbdare. De-abia aștept să văd ce se întâmplă. Chiar de-abia aștept, nu știu, vreau să văd ce reacție am, știi? Bun, băieți și fete, gata, am intrat. Ne-a luat cam mult, 2 minute ca să intrăm. De-abia aștept ce se întâmplă, așa că, da, vreau să văd cum o să fie jocul. Cam văd că cam se joacă mulți oameni, știți? Și da, de-abia aștept. Așa, bun. Eu mă plimb. Mai întâi, hai ca să ne găsesc și eu un pat ceva. Dar nu acum. Trebuie ca să intrăm înăuntru sau... un lift, bun. Ce? Red light, green light. Ok, cred că sunt cu nivele dacă nu mă înșel. Nu știu, dar cred că da, posibil. Nu sunt sigur, dar s-ar putea. De-abia aștept, ia să vedem ce se întâmplă. Bun. Am intrat înăuntru. Bă, dar ce să se împing oamenii ăștia, mă? Ok, în fine. What? Unde? Da, în fine. Am crezut că m-am dus înapoi. Bun. Chiar vreau să văd cum e. Bă, dar chiar e tare pe cuvântul meu. Ok. Aici poți să mori. Nu știam, fraților. Dar sper să nu știți voi, să nu mă omoare nimeni de ce la Pocket Sand. Să iei nisip de jos? Nu cred. Ok. Am crezut că m-am pușcat pe mine. Ok, suntem bine. Mergem, n-avem... Opa. La câte minute avem? 2 minute și 30 de secunde. Nu e rău. Opa. Hai că nu m-am mișcat, sunt bine. Suntem tot în regulă. Mergem. Stop. Ok, suntem bine. Perfect. Mergem. Opa. Mama, cred că era să ne împuște o leacă. Cred că era aproape. Părerea mea. Mergem. Opa. Ok, suntem bine. Du-te, repede. Da, am supraviețuit, let's go! Bă, sincer să fiu, a fost cam ușor părerea mea. Nu știu ce să zic, dar pentru mine a fost ușor. Ce să zic? Dar oare pot să mai ajut oameni? Mai am timp? Da, hai că ajut pe unii. Cred că mă duc undeva prin spate, dacă mor, asta e. Du-te. Bă, dacă îi ajută pe toți, vreau măcar și unul să salvez. Câte mai avem? Dar nu știu. Oare mai putem să ne întoarcem? Da, ne întoarcem. Că nu mai este pe nimeni de salvat. Du-te. Ok, suntem bine. Bun, perfect. Du-te! Ok. Cam șurel, părerea mea. Așa că, da, chiar așteptăm mult, 2 minute și 30 de secunde, cam mult, părerea mea, nu știu ce să zic. Uite o păpușă aici. Ia uitați-vă cum face la ochi ea. Se uită în dreapta, stânga cu ochii tăi. Își întoarce capul. Poți mă urc aici? Ia, vreau ca să urc pe capul ei. Vreau să văd, bă, da. Du-te, sari. La mână? Nu cred. Ia uite, mă. Gata. Ce tare. Sunt regele. Hai că sunt dacă. Bun. Nu credeam că după. Cum? În fine.
putem să luăm pe asta? Nu. Ok. Am trecut de nivelul 1, e foarte ușor, am văzut. Nu mi-a dat niciun heal, suntem bine, nu avem treabă. Da, am uitat ca să vă spun, hai ca să ne alegem un pat. Eu prefer unul sus, așa. Dar undeva unde... Uite, cred că aici. Ce ziceți? Aici, dar vrea pe patul uite celălalt. Dar nu pot să urc, din păcate. Hai să văd cât de tare pot să urc aici. Cât de tare pot să sar, știți? Da, lasă, aleg patul ăsta, ce ziceți? Hai că stă bine. Nu avem treabă. Bun. Unde mergem acum? Oare ne dă să mâncăm ceva? Chiar mi-e foame o leacă. Că intrăm în lift. Nu știu unde ne ducem. Hai că o să câștigi. Da, o să câștigi, da? Hai că nu ești rău. Ești foarte bun. Ok. Dar merg cam încet. Hey, what? Ce nu m-am împins? Wow, ok, în fine, eu mă duc următorul. Bă, da, uite, eu îl împing pe asta, nu? Așa, perfect, eu m-am dus direct. Uite-mă ce fac ăștia, vor ca să mă împingă. Da, mă, că l-aștept eu pe asta. Hai, în fine, hai că mă duc, nu m-am chef să-l aștept. Merge, frumos, bă, dar și aici... Oare ce se întâmplă dacă cădem? Încercăm? Bă, dar poate mor din prima. Oh, lol, nu pot să... ce tare. Nu știam de asta? Dalgona. Ok. E perfect. Bun. Intermission. Așteptăm. Nu ne grăbim. Eu ce player sunt? 4-4-0. Bă, sunt aproape de 4-5-6. Voi ce ziceți? Dacă sunt 4-5-6... Nu știu ce să zic. Sunt bucuros. Lol. Bun. Unde mergem? What nimic. Fac încălzirea, ce fac? Să vedem ce ne dă. Bă, dar de ce ne-ai simțit ăla? Bă, leu, ce armare în mână. Ce-am ales? Dar nu văd nimic. What? Cred că s-a băgăit ceva, părerea mea. Un steluța. Bine că nu mi-a dat umbrela, frate, noroc. Știu că am steluța mai ușor de făcut. Bun. Nu ne grăbim, nu avem treabă. Sper să facem perfecto. Sper. Ok, mergem. Bă, da. Frate. Opa. What? Am dat pe lângă și nu s-a șticat. Opa. Am reușit. Bă, perfect am făcut-o. E perfect. What? Cum am asta în mână? Uite, ia uitați eu. Este perfectă făcută, fraților. Bun. Ia uite-mă pe asta. Bă, ce așa de rău? Ia să omoare oameni, nesimțitul. Bun. Ne plimbăm, nu avem treabă, opa. Uite, ăsta mi-a picat, fraților. E bine că nu mi-a picat umbrela. Dacă îmi pica, cred că muream. Nu știu ce să zic, dar cred că muream, părerea mea. Bun. Uite-mă că au făcut și ăștia. I-a picat cineva dalgona, ceva, nu știu. Vreau să văd. Chiar sunt curios. Unul a murit, nu știu ce avea aici, cred că un bărel sau steluța, dar nu știu. What? Deci m-au împins, nesimțiții. Bun. Bă. Vreau să văd la unul cu cu steluță, cu dalgona aia. Cred că
Nu, what? De ce avea un om? Wow, nu știam. Aici, da. Ce pot să zic? Nu mai zic nimic. Hai ca să mergem la pătuțul nostru, de ce nu? Cred că aici era, da. Aici jos perfect, ia uitați. Uitați, fraților, hai că stă bine, voi ce ziceți? Ok, ne dăm mâncare? Ca să mâncăm de asta. Ei, alo, de ce? Bă, da, dacă mă apropii, Leu, deja mi-e frică. Leu, nu știam, scuzați-mă, nu știam de asta. Dar ce se grăbesc ăștia? Dar ce e aici? E baie, mă. Nu știam. Bun, hai că mergem înapoi. O mâncare de aici. Bă, dar ce mă enerveze ăștia, bă. Haide, mă. Mai repede. Opa, haide, bă, că am luat în sfârșit. Ne dă șusti, ce ne dă? Kimbap. Ce e ăsta, fraților? Mamă, dacă o iau așa cu mâna, perfect. Uitați, fraților, what? Nu știam că se întâmplă asta. Uite, bă, am luat o furfuliță. Bă, nu vreau să mor pe nimeni. Nu știam când începe asta, dar oare pot să mă ascund la baie? Aoleu, hai că mă ascund la baie, cred. Sau nu lasă, că sunt cam mult. Nu știu unde mă duc, stau aici. Hai că nu mă vede nimeni, ei. Trebuie să supraviețuim 1 minut. Perfect. Bun. Hai să vedem ce putem face, Fraților, nu pot să crezi și acum vrea să mă omoare unul, nu. Uitați-mă ce vor, mă. Fugi așa. Bag. Uitați-vă la viața mea măcar. Fraților, nu știam că... Wow. Fugi. Uitați-vă măcar la viața mea, nu că la viața mea. Bine, nu cred că am supraviețuit. Am sărit peste unul, perfect. Fugi, așa. Du-te pe aici, nu știu. Fă nebunie, fugi! Nu cred, ce fac ăștia vere? Fugi, 10 secunde. 10 secunde, nu cred, mai era fix 5 secunde. Da, nu pot să cred. Hai ca să ne ducem în lobby dacă tocmai am murit. Ce pot să zic? Dacă v-a plăcut și mai vreți acest gen de episoade de in-game, abonați-vă și dați like. Pa, pa!